Bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împlitește cu destinul. Aici fiecare etalare este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Nu uitați că la sfârșitul acestei etalări aveți și un bonus. Să vedem acum ce vrea să ne spună pentru ascendent, lună, soare în balanță. Să vedem dacă se deschid cărțile. Cărțile s-au deschis și s-au deschis cu un 4 de bâte. Să vedem ce avem aici pentru voi cu acest 4 de bâte. Ce vrea să ne spună? Pentru unii poate fi o călătorie în exterior, pentru alții poate fi o casă, dar poate să ne arate de fapt și un succes. Balanță, ești aici, cu regele de săbii. Vezi lucrurile în ansamblu, nu le vezi în detaliu, dar este extrem de favorabil având în vedere că avem 4 acesta de bâte. 6 de bâte, recunoaștere, poate că îți extinzi afacerile, poate că vrei să faci ceva sau poate chiar vrei să cumperi o casă nouă. Deci financiar sunteți bine. 10 de monede. Trebuia să apară și cineva aici. Aici poate fi o petrecere sau eu aș spune că veți cheltui niște bani, dar în același timp aș spune că sunt eliminate multe obstacole. Ia uitați, ce spuneam un pic mai înainte, cheltuiți bani. Aveți bani, dar aici veți cheltui, să vedem pe ce. În același timp primiți bani, posibil să cheltuiți în familie, pentru rude sau poate că investiți în casa voastră. Și a venit și justiția. Deci aveți o energie extraordinar de bună. În primul rând să știți că veți avea un impact direct asupra carierei voastre. Sunt rezultate bune, posibil să vă cumpărați o casă sau să moșteniți ceva și o transformați, dar în același timp fiți foarte atenți la cheltuielile pe care le faceți. Și posibil pentru unii dintre voi, având supremația, recunoașterea, posibil aici să fie și o ceartă cu oficiali. De ce cu oficiali? Pentru că aveți voi înși vă regele de săbii și aveți justiția, cartea voastră. Vom merge să clarificăm, nu înainte de a pune cărțile pentru relații și sfatul, iar aici ce avem? Aici avem un 6 de spade, 8 de bâte și 3 de săbii. Cei care doriți să faceți o călătorie internațională, aveți grijă că vă veți confrunta cu niște dificultăți, pentru că aveți 3 de spade și 6 de spade. E ceva care poate se repetă sau a fost dintr-o lună înainte și acum se repetă cam același lucru. Deci preferabil pentru unii dintre voi să faceți ceva cu totul nou decât o călătorie în străinătate. Asta numai în momentul în care, bineînțeles, aveți deja planificat pentru o afacere sau
poate un tranzit, o relocare, dar mare atenție pentru că nu este o perioadă tocmai bună, favorabilă pentru voi. O extindere în afaceri, da, dar nu o văd ca pe o relocare. Este ca și cum ai cumpăra o casă acolo unde tu te afli, nu acolo unde te relochezi. Să zicem că locuiești în străinătate și te gândești că vrei să cumperi o casă în România. Este cea mai mare greșeală aici, pentru că asta ți arată. Deci, în relații vom avea aici două cărți, după care vom avea sfatul și, bineînțeles, au importanță majoră numerele. Cei care doresc să facă cursul de numerologie sunt invitați. Aveți pe Astrovedic, aveți pe Telegram, mesajele respective pe grupul de Telegram. Și bineînțeles că vă puteți prezice și să faceți remedii singuri prin numerologie. Pentru cei care, știți, e mai greu, să zicem, astrologia vedică. Să clarificăm diavolul cu 5 de monede și ce vrea să ne spună. Soarele, se face lumină în ceva. Cineva care a dorit poate să vă facă rău și aici vă învingeți dușmanii. Iarăși, din nou, puterea voastră. Iar aici aveți ceva asemănător și cu 10-le acesta de cupe. Deci, în primul rând, voi sunteți guvernați de Venus și este în favoarea voastră. Și asta înseamnă că și cel mai mare dușman va fi descoperit și în același timp învingeți, dar învingeți diplomatic, cu stil, clasă. Asta vrea să vă spună. Vă ajută familia. Wow! Se repetă regele. Doamne, e extraordinar. Deci familia vă ajută. Fie aude ceva, vine o informație care, bineînțeles, vă dă acea informație. Fiți foarte atenți la oamenii legii, dar aici cu siguranță voi învingeți în orice vă propuneți. Cei care, bineînțeles, doriți să vă extindeți afacerea, doriți să schimbați un job, este extrem de favorabil și mai ales cei care aveți de-a face cu o afacere de familie. Deci, vedeți voi, balanța este către voi. Aici este o nouă dragoste, o atracție, mai ales pentru cei care nu sunteți căsătoriți. Relocare. Iar aici aveți din nou relocare. Cei care vă gândiți pentru o relocare, pentru studii. Veți întâlni o persoană anume. Deci, se poate ca acea relocare să aibă probleme, dacă ești student, dar în același timp e o bucurie, pentru că aici aveți regele de bâte. Și asta înseamnă că apare cineva în viața voastră atunci când mergeți la studii sau poate cunoașteți pe cineva în momentul în care vă angajați în niște studii.
Marea Preoteasă. Poate fi un curs ocult, aș spune, sau poate fi astrologie, poate fi ceva la care vă intrigă curiozitatea, ceva mistic, dar parcă drumul se deschide în a întâlni persoana respectivă. Deci, fluxul de bani va fi foarte bun, dar evitați cheltuielile sau investițiile mari. Și am senzația că mulți dintre voi posibil să vă cumpărați o casă nouă. Dar să știți că este o perioadă extrem de favorabilă. Iar aici aveți regina de bâte. Posibil persoana pe care o întâlniți să fie persoana menită vouă. Pentru că aveți regina și regele. Să vedem aici. Ierți, înveți și mergi mai departe dacă eventual ai trecut printr-o relație care se termină, care s-a consumat. Copiii. Pentru unii pot fi animalele de casă, pentru alții pot fi copiii, dacă într-adevăr își doresc o relație și întâietate, bineînțeles, au copiii. Vedeți, voi nu este tocmai afectarea acelei relații, ci poate că așa trebuie să se întâmple uneori și așa trebuie să se consume ceva. Dar în momentul în care dai drumul trecutului să stea în trecut și mergi înainte, în momentele prezente, atunci te bucuri de viață și te bucuri de bucuria celor care e în jurul tău. Ce avem aici? Numărul 17 și numărul 8. Deci de 2 ori 8 și comunitate. Wow! Poate vă spune ceva 8-ul, 8 să știți că este Saturn, ceva care a fost întârziat, abia acum începe să meargă, se deschid căile, deci obstacolele, fie de la locul de muncă, fie din viața voastră, ar putea fi eliminate și o perioadă extrem de favorabilă pentru voi. Optul acesta vă readuce în viață ceva, posibil, da, să fie ceva legat de o relație amoroasă, din care vă spune că a fost ceva în trecut, dar asta nu înseamnă că se repetă și asta nu înseamnă că trebuie să vedeți o asemănare sau deosebire între ceea ce vine. Nu uitați că 8-ul este singurul număr care se termină sus, deci revine, și cu siguranță veți avea un flux bun de bani, pentru că Saturn întotdeauna, chiar dacă uneori spunem că este mai greoi, mai are altceva, în forma zodiacală, el conduce casa 11, unde vin banii cu sacoșa. Și de Doamne! Acum, haideți să vedem care este energia voastră curentă, ce ați dorit de fapt să știți, și chiar vă rog să vă puneți ceva în gând, să vă gândiți la ceva pentru a vedea dacă răspunsul respectiv pe care îl vom da aici este ceea ce vă așteptați sau poate vă dă un mesaj, vă inspiră în ceva, o ghidare, da? 6 de bâte, se repetă. Deci, recunoaștere, câștigi respect, câștigi ceva extraordinar de frumos, parcă toate complicațiile tale în carieră s-au redus la zero.
câștigi bogăție pentru că ai 3 de cupe. Wow! Și 9 de monede. Deci stai extraordinar de bine. Deci chiar te rog să-ți schimbi acea mentalitate și să trăiești în prezent ceea ce tu îți dorești cu adevărat să trăiești acum în momentul prezent pentru a atrage acea energie. Balanțelor, aș fi vrut să am combinația asta și împărăteasa. Dați încolo de treabă dacă țineți la diplomația voastră, vă îmbrăcați chic și într-adevăr vă puneți ceva în minte, este imposibil să nu o realizați. Chiar este imposibil. Și voi știți lucrul ăsta. Asta este un succes. Asta este... Poate unii dintre voi v-ați cumpărat deja o mașină și acum vă veți cumpăra o casă. Aici este poate acel 9 de monede de care ai nevoie să-ți cumperi o casă. Și colac peste pupăză vine și cineva care se îndrăgostește de voi. Și se repetă. Deci, efectiv, nu am cuvinte. Nu sunt cuvinte. Și se termină cu regina de spade. Fiți atenți la felul în care vorbiți, pentru că voi chiar dacă aveți darul diplomației, uneori înțepați. E ca o sabie acidă. 7 de săbii, 5 de bâte, împăratul. Da, spuneți un adevăr care deranjează subalternii sau șefii sau pe cineva și ar fi bine să nu înțepați cu nimic, pentru că voi veți găsi minciuna, înșelăciunea, dar e bine să stați în gardă, nu e bine să vorbiți. Karma vine din gât. Judecata, lăsați că se ajunge la asta singur, nu-i nevoie și aveți și regele de spade, deci deja i-ați încleștat, să-i zicem, în ceea ce voi deja știți. Lăsați universul să-și facă treaba, pentru că voi aveți altceva mai important de făcut. Poate vreți să amenajați casa, poate vreți ceva frumos. Dar aici cu 7 acesta de spade și 5 de bâte, fiți atenți la o relație extraconjugală sau la cineva care minte și spune despre voi ceva care nu este adevărat. Da? În rest, să știți că e extraordinar de frumos, superb, aș spune, iar cei care într-adevăr căutați o relocare, planificați-vă ceva, pentru că aici veți avea niște vești încântătoare și posibil în locul unde deja locuiți. Numai bine, la revedere! Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Mulțumesc!